Iată, dumneavoastră, personal, cum credeți? Maia Sandu e pro-europeană? Eu cred că da. Și eu așa cred. Pe că uitați-vă. Dacă dumneavoastră, într-adevăr, organizează acest referendum, nu pentru, e doar vrea să rămâi în istorie, că a dus Moldova în UE. Așa spune dumneavoastră, corect? Nu spune, dar presupun că ar putea să aibă ambiția asta. Da, așa. Nu, dar și o spune, că noi trebuie să mergem. Nu, că trebuie, da. Așa. Deci, să înțelegem că integrarea în UE este obiectivul numărul 1. Și a doamnei președinte și a partidului PAS. Corect? Da. Așa. Domnul Ion, tocmai ce s-a zis, uitați-vă. USAT îi promovează referendumul, dar să-l promovează așa cum nu a fost promovat nici Eurovizionul, nici ședința ONU când s-a început războiul în Ucraina, nici summitul de la Geneva. Credem că pitetele întreg la capitolul promovare, ne asum promovare nu doar la nivel național, dar și la nivel internațional a referendumului pentru integrare în UE. Să mă implic total. Cum sunt grup condiții? Maia Sandu nu candidez la funcție de președinte, dacă asta nu este scopul. Dacă asta nu este scopul, domnul Ion, nu, haideți pe bune. Dacă... Și rămâneți cu Dodon să vă comprați. Nu, precum tu să rămânem, dar ce nu mai sunt pro-europeni? Adică dumneavoastră spune că n-are nicio legătură alegerile prezidențiale în așa zi cu referendum pentru integrarea în UE.